sulfatul pentru pâine. Îl împărțim în 3. Ăsta la altă îl lăsăm deoparte. Frământăm un pic. Într-un aluat punem spanac. Spanac, punem frunze de ceapă și mărar. Și îl frământăm în continuare. Până când se omogenizează, se face verde. Cel de-al doilea aluat am pus pastă de roșii, o să iasă roșu. Aici este verde, aici roșu și aici o să punem mozzarella și cu usturoi. Acum continuăm să frământăm. Pe cel de-al treilea aluat punem mozzarella, cașcaval și cu praf de usturoi. Am pus eu. Dacă vreți, puteți să puneți usturoi în 3 care să-l măcinați, să-l radeți. Am făcut un rulou de aluat cu spanac. Acum îl modelez și pe cel de-al doilea cu pastă de roșii. Pe cel de-al doilea și ăsta e cel de-al treilea cu mozzarella și cu usturoi. Am unit pe cele 3 și acum le împletim. Uitați. Da. Uitați, o crescut pâinea noastră. Acum băgăm la cuptor. Uitați, aluatul de cu roșii, aluatul cu spanac și aluatul cu cașcaval și cu usturoi. Da, pâinea e gata. Am uns cu unt. Și lăsăm un pic să se răcească ca să putem să o tăiem, să vedem cum a ieșit. Am dat pâinea, uitați, așa arată, tăiată. Aici ciorba de perișoare. Dacă vreți mai puneți smântână, care cum doriți să vă puneți. Aici sunt pastele cu ciuperci și cu ficat, ficățel de pui. Noi vă mulțumim pentru vizionare,
Vă rugăm să vă abonați pe canalul nostru și vă dorim poftă bună. Vă mulțumim din suflet. Pace, la revedere!